în univers este guvernat de lege. Să ori planete n-am urmers, te invită să înțelegi că nu poate exista fără lege niciun atom. În creațiunea sa se oglindește al nostru Domn. Astrele au legea lor, neschimbată de ani întregi. Pe pământ, orice popor are codul său de legi. Tot așa, spre fericire, Domnul omului i-a dat legea sa, cod de iubire, la început când l-a creat. Legea este oglindirea caracterului său sfânt. Nu ne dă ea mântuirea, ci ne îndrumă spre cuvânt. Că într-o oglindă fața nu vedem în legi, deci și ne modelăm viața să putem trăi în veci. Dacă Dumnezeu ocupă primul loc în viața mea, El am biruinței cupă îmi va da în slava ta. Cel cu conștiința trează nu se închină zeilor, sabatul nu-l profanează, ci este de părinților. El nu fură nici nu minte, nu comite adulter, nu omoară prin cuvinte nici cu ranga cea de fier. Nu poftește casa banii sau nevasta aproape lui, pe măsură ce trec anii, el e în totul a Domnului. N-am venit ca să strig legea, am venit ca să o împlinesc. Ea e constituția universului ceresc, ca și cel ce ne-a chemat, legea este sfântă, bună, dreaptă, demnă de urmat și spre Domnul ea ne îndrumă. Duhul Sfânt întipărește legea în inimă și în gând. Cine pe Iisus iubește, o împlinește orice când. Stăpânul casei însă acasă n-a venit. Vechează slujitorii, l-așteaptă cu iubire. Mai puțin s-au de semnalul de sosire. Dar iată miezul nopții și ceasul bate ora. Dar n-a venit stăpânul spre grija tuturora. Mai stau să privegheze acei ce îl iubesc și de venirea lui mai tare se îngrijesc. Dar iată, umbre pare să arată răsărit. Cocoșii cântă într-una, stăpânul n-a sosit. Sunt trei ce l-așteaptă și grija lor e mare. Stăpânul lor iubit îndată va apare, cu soarele odată, cu ziua aurie, ce l-a așteptat desigur acasă o să fie. Și încă ei veghează, cu grijă stau în poartă, și minunea a lui Dob cu dragoste ei poartă. Și noi, copii, ca ei, veghind în rugăciune, să-l așteptăm pe Domnul așa cum El ne spune, că va veni și El în ceasul cel târziu, la cei ce îl iubesc și dragostea lui știu. Să-l așteptăm cu inimi curate, ca o floare, dacă nu mai este mult, căci nu mai este mult și Domnul va apare.